31 martie 2019, cea mai mare sală de spectacole din Republica Moldova. Iuliana Beregoi, pentru prima dată la Palatul Național. Mixton Music îți aduce Lara și Generația Z, cel mai tare show conceput special pentru fanii din Republica Moldova. Cel mai mare concert la care trebuie să participi. Vei cânta împreună cu Iuliana hiturile generației tale. Și vei apărea într-un vlog inedit. Vei avea parte de mega surprize oferite de Iuliana și invitații ei speciali. Vino să arăți forța generației Z din Republica Moldova la Palatul Național. Biletele se găsesc pe www.entertix.md. Hei, salutare dragi prieteni! Am o veste foarte bună pentru fanii mei din Republica Moldova și nu numai. Vă dau întâlnire pe 31 martie la Palatul Național din Chișinău, unde o să ne întâlnim, o să ne distrăm și o să cântăm împreună, o să fie cel mai tare concert ever. Vă iubesc pe toți și vă aștept acolo!